Emisiunea Rețeta Sănătății vă este oferită de Dr. Radu Panțuru. Larisa, de 26 de ani, din București, era nemulțumită dintotdeauna de forma nasului ei. În urmă cu 5 săptămâni a luat o decizie care i-a schimbat viața. A recurs la rinoplastie. Mi-am dat seama că este o operație de care eu am nevoie. Am nevoie să prind mai multă încredere în mine. Înainte aveam un nas foarte lat. Nu puteam să port ochelarii de soare pe care mi doream. Nu puteam să port ochelarii de vedere pe care mi doream. Și întotdeauna mă loveam de problema asta cu nasul, lățimea nasului. Impactul va fi destul de mare la nivel emoțional asupra pacientului. Din câte îmi relatează, are mult mai multă încredere în dânsa și eu sunt foarte mulțumit de rezultatul obținut. După operație, când am văzut cât de subțire este și cum arată, domnul doctor cred că știe cel mai bine reacția mea. Efectiv, mi-au dat lacrimile. Rinoplastia este operația care corectează defectele estetice de la nivelul nasului. Dacă vorbim despre rinoseptoplastie, se asociază și corectarea problemelor funcționale respiratorii ale nasului date de o deviație de sept. Trebuie să existe o balanță între cât excizezi și cât are posibilitatea pielea de a se mula pe noul contur. Și această balanță o decide un medic experimentat și care cunoaște bine tehnica. Este o operație care durează în jur de 2-3 ore dacă avem strict probleme estetice, dacă se asociază și probleme respiratorii datorate unei deviații sept, atunci se mai adaugă încă o oră. Pacienții experimentează doar o ușoară senzație de răceală pentru 2-3 zile după operație, apoi pot să se întoarcă la activitățile lor uzuale, în principiu cam la o săptămână după intervenție, în momentul în care scoatem și atela. Ca să nu se vadă niciun fel de semn după această operație, aș spune că undeva la 10 zile este perioada de recuperare, moment în care pot să se întoarcă la toate activitățile lor uzuale. Emisiunea Rețeta Sănătății vă este oferită de Dr. Radu Panțuru.